Pe 1 iunie sărbătorim Ziua Internațională a Copilului. La 14 decembrie 1954, Adunarea Generală a ONU a adoptat rezoluția numărul 836 pentru a proclama o zi mondială a copilului, pornind de la convingerea că trebuie acordată o atenție deosebită copiilor care reprezintă generația de mâine. Adunarea a recomandat cu acest prilej ca, începând din 1956, în toate țările să fie instituită o zi mondială a copilului, pentru ca ea să fie marcată ca o zi a fraternității și înțelegerii între copiii, de pretutindeni, a activităților dedicate promovării idealurilor și obiectivelor cartei și bunăstării copiilor din toată lumea, pentru întărirea și lărgirea eforturilor pe care Națiunile Unite le fac în favoarea copiilor din întreaga lume. Rezoluția recomanda guvernelor statelor membre să instituie o astfel de zi la data pe care o considerau de cuvință, deci nu neapărat 1 iunie, data la care este sărbătorită în România. Organizația Națiunilor Unite marchează această zi la 20 noiembrie, dată la care au fost adoptate Declarația Drepturilor Copiilor în 1959 și Convenția asupra Drepturilor Copilului în 1989. În România, Ziua Internațională a Copilului este marcată printr-o serie de evenimente speciale, care încep cu câteva zile înainte și continuă și după data de 1 iunie și la care sunt invitați deopotrivă cei mici și cei mari pentru a se bucura împreună. Mai mulți parlamentari au propus într-un proiect de lege ca ziua de 1 iunie Ziua Copilului să fie nelucrătoare. Propunerea legislativă modifică în acest sens codul muncii și a fost inițiată de 85 de parlamentari de la toate partidele. Potrivit proiectului, Ziua Copilului ar urma să fie nelucrătoare, alături de 1 și 2 ianuarie, prima zi și a doua zi de Paști, 1 mai, prima zi și a doua zi de Rusalii, Adormirea Maicii Domnului, 30 noiembrie, când îl sărbătorim pe Sfântul Andrei, alături de data de 1 decembrie, prima și a doua zi de Crăciun, două zile pentru fiecare din cele trei sărbători religioase anuale declarate astfel de cultele religioase legale, altele decât cele creștine, pentru persoanele aparținând acestora. Inițiatorii afirmă în expunerea de motive a proiectului că timpul petrecut de părinți alături de copii reprezintă cea mai eficientă și simplă metodă de a forma și consolida o relație sănătoasă copil-părinte. Proiectul se află în consultare publică la Senat. La mulți ani, copile!